să procedeze la aducerea la lumină, la dezvelirea acestui monument. Vă rog. Biruit au gândul, ar fi spus Piron Costin când s-a apucat să scrie de neamul moldovenilor ca să arate lumii cine suntem. Spun și eu, biruit au gândul, pentru că ceea ce vedeți în fața dumneavoastră a pornit dintr-un gând generat de o conștiință superioară și un instinct patriotic cum rar mai întâlnim în zilele noastre. Este vorba de profesorul Gică Manole. De aceea dați-mi voie să-l invit la microfon să ne spună cum anume și ce trăiri, ce zbateri, ce stăruință a dovedit pentru ca astăzi în fața dumneavoastră să ni se înfățișeze acest monument care va dănui secole de azi înainte. Mulțumesc, domn profesor, vă rog.